Bine v-am regăsit, oameni buni, la un nou episod din Răutăți și licuri pe Fortnite. Oameni buni, ne aducem aminte de ultimul update pe care l-am avut. Da, 1.50. Și ideea este următoarea, că cu acest update avem un bug major. Un bug care efectiv schimbă cam în totalitate tot jocul și cred că este abuzat de foarte mulți playeri în momentul ăsta până vom primi următorul patch. Așa că, oameni buni, pregătiți-vă să vedeți cum să intrați prin construcții. Da, ați auzit bine, cum să intrați prin construcții. Așa că, oameni buni, înainte să începem, nu uitați să apăsați pe butonul de like și pe butonul de subscribe dacă vă doriți astfel de episoade și să băgați codul ZSAMI pe ITESOP. Și nu uitați să mergeți acolo pe TikTok, că știu că foarte multe persoane folosesc TikTok. Să mergeți să-mi dați follow și să vă uitați la clipul pe care l-am făcut cu Mițanu. Să vedeți acolo mare, mare nebunie. Așa că hai să nu mai pălăvrăjim, să intrăm direct în episod. Bun! Da, după cum am spus, există în momentul ăsta un bug în Fortnite care efectiv îți face în așa fel încât tu să poți intra prin construcții. Și știm că am avut acum foarte, foarte, foarte multe update-uri, niște bug-uri din astea care pur și simplu te lăsau să intri prin construcții dacă editai în timp ce tu mergeai prin perete și toate chestiile astea. Acum este mult mai simplu. Și uitați-vă cum arată bugul. Pur și simplu vedem aici persoana la început că stă efectiv în perete, peretele este portocaliu și știm că atunci când peretele este portocaliu, el este ghost through. Adică tu pur și simplu poți să mergi prin perete normal, fără ca tu să faci nimic. Dar el iasă din perete și peretele își revine la soliditatea lui normală. Adică pur și simplu peretele lui este efectiv solid, solid, solid. Și vedem cum intră prin perete, ca și cum peretele ăla n-ar exista. Ăsta este un bug de care ar trebui să vă feriți și eu vă recomand să nu folosiți bugul ăsta, pentru că este posibil cu astfel de bug să vă luați bani, pentru că efectiv tu cumva te folosești de glitch-uri. Da, până acum am fost ceva de genul, da, există bug-uri, cei de la Fortnite nu le rezolvă, putem să le folosim, dar eu vă recomand să nu folosiți bug-ul ăsta, pentru că este un bug extrem, extrem de mare și extrem de gigantic, care pur și simplu influențează jocul în avantajul vostru și cred că este posibil să luați bani. Deci, efectiv, nu încercați bug-ul ăsta, pentru că nu vreau să vă riscați conturile, pentru că nici eu nu o să le încerc. L-am încercat pe creative, funcționează și n-o să mai îmi fac chestia asta. Bun, și știm că cei de la Fortnite au spus că ei vor să adauge în acest update, adică în 1.50, vor să adauge un nou motor, un nou engine care pur și simplu rulează pentru Fortnite și graficile vor fi mult, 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 mult mai realiste. Da, acum avem un fel de de preview, așa, cam cum ar arăta, este un fel de concept de cum ar arăta acest engine în noul sezon, pentru că din câte știm, noul sezon, adică Fortnite 2, sezonul 2, va veni cu acest engine. Da, și ne uităm așa foarte frumos, vedem că este la început, este o clădire care pur și simplu pică, nu știm cât de reală este chestia asta, adică nu știm cât de mult va fi adăugată chestia asta în Fortnite. După aceea avem a doua chestie pe care este posibil să o fi văzut cam peste tot, chestia asta cum pică așa bucăți din clădire. Asta seamănă ca și cum e castelul din Tilted Towers, cine își mai aduce aminte de Tilted Towers. Și avem acum un concept pe care este posibil și pe asta să-l vedeți. Cam ceva de genul ăsta. Vedem cum efectiv sar cărămizile, sare lemnul de pe perete. Și da, ideea este că este posibil să arate ceva de genul ăsta, dar nu cred că atât de complex, pentru că pur și simplu ne gândim că efectiv chestiile astea nu cred că ar putea fi făcute pe telefon. Nu știu, părerea mea, adică ne gândim că dacă chestiile astea eu să le facă pe telefon, pe calculator și pe toate platformele astea pe care le bagă, adică nu zic că nu o să bage engine-ul ăsta, mă refer să-l facă atât de complex, pentru că dacă el facă atât de complex, nu o să mai poată juca foarte, foarte, foarte mulți playeri, pentru că asta ar însemna extrem de mult lag. Asta înseamnă extrem de mult lag, pentru că gândiți-vă, dacă îți sparge un perete din ăla, aia înseamnă că din peretele respectiv poate să iasă foarte, foarte, foarte multă particulă. Adică pur și simplu, gândiți-vă, fiecare cărămidă iasă fiecare pietricică, fiecare așche din lemn. Da, ar fi o idee șmecheră să bage chestia asta, dar în același timp tu să poți dezactiva chestia asta, adică să nu vezi atât de multe particule și atât de multe chestii, ca să nu influențeze atât de mult lagul. Da, sincer, cred că eu m-aș juca fără, pentru că, da, știm că
Cu cât vezi mai puțin, cu atât ai un avantaj mult, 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 mult mai mare, pentru că dacă sar toate multe particulele pe acolo și un player are toate particulele, el, de fapt, tu o să-l vezi primul, pentru că tu nu vezi toate particulele, e logic, nu? Ca și pe Minecraft, când dezactivezi particulele, da. Și acum vreau să mai discutăm despre o chestie. Există un glider care pur și simplu arată ca un fel de rachetă, ca un fel de nuke, ca un fel de torpilă. Da, așa arată o torpilă și nu știm care este treaba cu chestia asta, este un fel de fișier encriptat, și arată ceva de genul ăsta. Și ne aducem aminte că am discutat episodul trecut despre niște gold propuri, despre niște iteme care se vor transforma în aur. Și uite că le vedem în joc, vedem un preview al itemelor respective. Vedem, nu mai știu cum se numește, cauciul. Vedem canapeaua, vedem tabloul, vedem aproximativ toate chestiile astea pe care nu le poți sparge. Da. Nu știm care-i treaba cu chestia asta, există și o toaletă de aur și nu înțeleg care-i treaba cu chestia asta, de ce există chestiile astea de aur și ce se întâmplă cu ele. Și în ultimul rând vreau să discutăm despre o chestie care este posibil să vă intereseze pe foarte, foarte mulți dintre voi. Ideea este următoarea: dacă ne uităm aici, există un site care pur și simplu cei de la Fortnite pun de fiecare dată chestiile și bugurile care există în momentul ăsta în joc. Au dat leak la toate bugurile care vor fi fixate cu sezonul nou, adică cu sezonul 2, capitolul 2, ceva de genul ăsta. Și astea sunt toate bugurile pe care voi le aveți în momentul ăsta pe ecran. Puteți să puneți pauză să vedeți care este treaba, pentru că nu are sens să le citim pe toate și să vă spun fiecare chestie, pentru că majoritatea bugurilor le știți și voi, și v-am spus, puteți să puneți pauză să vedeți aici toate treburile. Așa că, oameni buni, cam ăsta este noul episod de noutăți și leak-uri pe Fortnite. Eu sper că v-a plăcut. Nu uitați să apăsați pe butonul de like și pe butonul de subscribe dacă vă doriți astfel de episoade. Eu am fost Asami și v-am pupat. Pa, pa!